Valujan Vozganian. Valujan vorbește la Ambon, măsuța mijlocie sau măsuța mică? Ce preferi? Oare trebuie microfon? Nu trebuie. Cazul tău nu, cazul meu da. Nu, ca și la cântăreții de opera. O viață greu de dus, aș spune, povestind despre mine, dacă asta ar avea importanță. Dacă Cirenaicul ar putea în locul meu duce viața asta, cum ziceam, greu de dus. Măcar de aici până acolo, măcar de azi până mâine, cât să-mi trag sufletul, cum ar fi să trag cu ciubărul din fântână ca să-mi astâmpă setea. E totuși prea târziu ca vreunul să-mi ia crucea din spate. Brațul ei lung îmi taie trupul în două. Îmi străpunge vertebrele rând pe rând. Crește și descrește în mine. Ar fi ca și cum mi-ar smulge șira spinării și m-aș prăbuși ca o păpușă de cârpă. Știu că viața mea este greu de dus. Dar nu-mi lua cirenaicule de pe umeri crucea pe care o port. Nu-mi fă povara mai grea. Un gând fugar. Se aude? Se aude bine? O privire fugară cu voldul azot. Cum ar fi dacă aș rămâne într-un cerc suspendat? Doar timpul ar curge pe lângă mine, departe, departe în calea vântului de noiembrie, păsările nu zboară, ci de fapt sunt zburate. O nicărire fugară în lama cuțitului se oglindesc ochii tăi, care la rândul lor sclipesc ca oțelul oprit pe frumos. Sub apsidă tăișul cel mai potrivit să nu-mi lase rana să te închidă. O tresărire fugară. Durerea ta pe care o simt, pentru mine e o durere mai mare, o cunună de spin. Trăiesc și viețile celor despre care scriu, de parcă aș plânge pe un mormânt străin. O viziune fugară. Eu și cel din oglindă ne privim până când unul din noi mișcă primul, cel adevărat. A cui umbră sunt? În spatele cărei oglind? Poate că nu visez, ci de fapt sunt visat. Visul. Cum ar fi să bârfesc moartea? Ca pe o femeie frumoasă. Se zice că mori dacă nu visezi nimic 10 zile la rând. Deși nu știu pe nimeni care să moară de nevisat. Și din ce văd, nici mie nu mi-e dat să mor prea curând. Ca și cum visul se visează singur. Un fir de băianjen, îl cauți cu mințile subrumate. Nu poți să-l găsești. Te uiți cu ochii oscați în oglindă, cu degete tremurând îți pipăi obrajii. Nu știi dacă ești sau dacă nu ești. Un interval în care marginile sunt lipsite de sens. De aceea nu vine cel pe care de atâta timp îl aștept. Plutesc între apă, pășesc între țări. Mă cuibăresc într-un văzduh lipsit de unghiere. Visul e o moarte imperfectă, iar moartea, visul perfect. Și totuși, undeva este visul acela ca piatra din capătul unghiului. Se oglindește în apă când la malul Babilonului mă așez. Un vis atât de frumos, încât să nu se termine, mi-e teamă să-l visez. Pajiște albastru. Am slobozit peste lume sălbaticii cai. Pe poarta cea mare ies alergând sumedenie, făclirea caravanserai după caravanserai. Și umbrele cerului îi coboară ca pe o vedenie. Erai copil, cai erau împușcați lângă râu și plângeai. Mărul din iarbă nu mai aveai cui să-l dai milostenie. Acum hergheliile paspajiștile albastre din rai, pământul miroase a pâine caldă și a sfințenie. Ieșiți pe poarta cea mare, triumfător al ai. Eu stau aici să trag clopotul de vecernie. În zare se pierde colbul alergării nebune de cai. În
jur fără departe, numai nițipenie. Pe muntele Tabor am rămas doar noi doi, Adonai. Și încă două poezii, care sunt dintr-un ciclu care se cheamă Poemele Molime. Una se referă la faimoasele izolete, Fahrenheit 451. De vreme ce știu despre molimă, iau asupra mea și durerile celorlalți. Frica de moarte și moartea de frică. Sunt smuls în cearșafuri și dus în sicriul de sticlă, ca o carte care trebuie arsă. Le strig în zadar, nu eu sunt acela. Aerul îmi explodează ca o grenadă în piept, împins de o respirație mai mare. Am murit? Îi întreb. Deasupra urmelor mele ei poartă măști albe și ochelari albi și combinezoane albe, totul în jur e alb. Moartea e ca întâia săpadă. Vine tot așa pe neașteptat. Cineva mi-a luat înainte. Altcineva mă așteaptă să trec. Tu ești eu minus un. Sau ești eu plus un. În loc de litere cifre. În loc de nume, un număr. În loc de cărți, în tot locul ecran. Imagini peste imagini. Molima la pătrat, la cub, la puterea 10-a. Scriu și eu asupra mea durerile celorlalți. Sunt smuls din cearșafuri și dus în sicriul de sine. Sunt o carte dusă din raft ca să fie arsă. Atât îmi rămâne. Să mă reîntorc în pădurea vrăjită, pe urmele mele, să mă învăț pe de rost. Și ultima care mi-a fost sugerată de un comunicat al Fondului Monetar Internațional, care cerea ca în Africa să se trimită vaccinul. În timp ce în Africa mureau de foame 3 milioane de oameni pe an și de molimă numai 30.000, Fondul Monetar s-o putea că mai important e celor care mor de foame să le se dea vaccin. Și asta e poezia care se cheamă Bunul Samaritean. E mai sănătos să fii muritor de foame decât atins de molimă. Căci nu e așa? Când ești flământ cu ochii uscați de vedenie, numai piele și os, iar foamea îți mușcă din pânte ca o vidră cu dinții ascuțiți, cui poasă? Foamea e o afacere pe cont propriu. Mai sănătos să fii muritor de foame, pe bune. Nu trebuie teste să se observe ochii ieșiți din orbite și buzele descărnate. Nu trebuie ventilație. Tragi cu nesas văzducul în piept, e singura hrană pe gratis. Nu trebuie să fii izolat. Foamea nu mă lipsește pe nimeni. Zadarnic ești la cerșii. Trecătorii sunt tot mai rari și păstrează distanța. De câteva ori mai lungă decât brațul tău. Iar pe Zoom și pe Skype, degeaba întinzea miloagă palma. Cerșetoria nu e muncă la domiciliu. Mai sănătos să fii monitor de tine decât atins de bune. Nu sperii pe nimeni, nu te numără nimeni, n-o să ai mormânt sigilat, ci doar tinere ramă. Fii așadar bun creștin, un samaritean milostiv. Ajută-i pe ceilalți să nu se sinchisească de tine.